moștenire mi-a dăruit. În veci cânta voi că-s fericit, Iisus pe cruce m-a mântuit. În veci aceasta eu voi cânta, te-ador, Iisuse, ești viața mea. Te-ador, Iisuse, ești viața mea. Amin. Vă invit să deschideți Sfânta Scriptură împreună cu mine la întâia epistola lui Pavel către Corinteni și vom citi de la versetul 12 până la versetul 31 inclusiv. Pagina 1122, 1 Corinteni, capitolul 12, începând cu versetul 12. Căci după cum trupul este unul și are multe mădulare, și după cum toate mădularele trupului, măcar că sunt mai multe, sunt un singur trup, tot așa este și Hristos. Noi toți în adevăr am fost botezați de un singur Duh ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, fie robi, fie slobozi, și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Astfel, trupul nu este un singur mădular, ci mai multe. Dacă piciorul ar zice, fiindcă nu sunt mână, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup? Și dacă urechea ar zice, fiindcă nu sunt ochi, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup? Dacă tot trupul ar fi ochi, unde ar fi auzul? Dacă totul ar fi auz, unde ar fi mirosul? Acum, dar, Dumnezeu a pus mădularele în trup pe fiecare așa cum a voit El. Dacă toate ar fi un singur mădular, unde ar fi trupul? Fapt este că sunt mai multe mădulare, dar un singur trup. Ochiul nu poate zice mâinii, n-am trebuință de tine. Nici capul nu poate zice picioarelor, n-am trebuință de voi. Ba mai mult, mădularele trupului care par mai slabe sunt de neapărată trebuință. Și părțile trupului care par vrednice de mai puțină cinste, le îmbrăcăm cu mai multă podoabă. Așa că părțile mai puțin frumoase ale trupului nostru capătă mai multă frumusețe, pe când cele frumoase n-au nevoie să fie împodobite. Dumnezeu a întocmit trupul în așa fel ca să dea mai multă cinste mădularelor lipsite de cinste, pentru ca să nu fie nicio dezbinare în trup, ci mădularele să îngrijească deopotrivă unele de altele. Și dacă suferă un mădular, toate mădularele suflă împreună cu el. Dacă este prețuit un mădular, toate mădularele se bucură împreună cu el. Voi sunteți trupul lui Hristos și fiecare în parte mădularele lui.
Și Dumnezeu a rânduit în biserică întâi apostoli, al doilea proroci, al treilea învățători, apoi pe cei ce au darul minunilor, apoi pe cei ce au darul tămăduirilor, ajutorărilor, cârmuirilor și vorbirii în felurite limbi. Oare toți sunt apostoli? Toți sunt proroci? Toți sunt învățători? Toți sunt făcători de minuni? Toți au darul tămăduirilor? Toți vorbesc în alte limbi? Toți tălmăcesc? Umblați dar după darurile cele mai bune și vă voi arăta o cale nespus mai bună. Amin. Amin. Haideți, așa cum stăm, să cântăm din nou împreună spre slava Domnului. Ce dar măreț e Iisus Salvatorul, e tot ce poate cerul să-mi dea, e bucurie și neprihănire, e o dragoste ce-mi umple inima, speranța mea e doar în Domnul Iisus, viața mea e legată doar de El. Pot să spun că Iisus pace-n dar mi-a adus, tot ce sunt prin harul Său. Chiar dacă noaptea în jurul meu se lasă, Iisus va fi mereu de partea mea. În slăbiciuni puterea Lui se arată, prin El trăiesc, e bucuria mea. El e păstorul bun ce mă păzește, chiar de-ar fi să trec prin văi adânci. Nu mă tem, știu că El nu mă va părăsi, tot ce sunt prin harul Său. Eu nu mă tem, destinul meu îl ține, știu că-s iertat, El prețul l-a plătit. El a murit pe cruce pentru mine și-a înviat din morți a treia zi. El a murit ca eu să am viață, azi trăiesc, prin har sunt mântuit. Pot acum să declar, liber sunt în Hristos, tot ce sunt prin harul Său. Cu tot ce am îl voi urma pe Iisus, El mi-a promis că mă va duce în cer și zi de zi mă va întări, știu bine, când voi ajunge în fața tronului. Credința mea în Domnul va rămâne, toată gloria e doar a Lui. Când se va termina alergarea, voi striga, sunt al Tău, ți-aparțin
Amin, amin, slăvit să fie Domnul. Să venim înaintea lui Dumnezeu în rugăciune. Tatăl nostru care ești în cerul, venim și îți mulțumim pentru ziua aceasta atât de frumoasă, pentru soarele de afară, pentru timpul acesta atât de plăcut. Îți mulțumim pentru Tatăl din ceruri, care l-a trimis pe Domnul nostru Iisus Hristos, care și-a manifestat dragostea Lui, dăruindu-L pe Domnul Iisus Hristos, ca să vină în lumea aceasta și să ne arate calea spre Tine, să vină în lumea aceasta și să ne dăruiască o viață nouă, prin jertfa Domnului Iisus. Îți mulțumesc pentru toți cei care cred că sângele lui Iisus Hristos are putere să curățească, să ierte păcatele. Am cântat, Doamne, și este atât de înălțător să știm că suntem aici datorită Lui. Putem să strigăm către Tine, datorită jertfei Domnului Iisus Hristos, datorită lucrării Lui, datorită faptului că ți-ai manifestat dragostea dăruindu-L pe Domnul Iisus Hristos pentru toți oamenii. Și, Doamne, îți mulțumim pentru că și pentru noi ai murit. Îți mulțumim pentru că El este păstorul nostru, El este Cel care ne ocrotește, El este Cel care ne păzește și El este Cel care ne însoțește în fiecare zi. Pentru asta îți mulțumim. În dimineața aceasta vrem să declarăm că toată gloria i-o dorim Lui. Dimineața aceasta vrem să declarăm în locul acesta că este păstorul nostru și îl iubim. Doamne, mai spune tuturor, prin Duhul Tău cel Sfânt în dimineața aceasta, care sunt în locul acesta, că Tu iubești. Că avem preț în ochii Tăi, că L-ai dăruit pe Iisus Hristos, că vrei să ne protejezi și să ne dorești pacea Ta. De aceea umple ființele noastre de Tine în dimineața aceasta, umple-ne cu Duhul Tău cel Sfânt și ajută-ne, Doamne, pe fiecare dintre noi să ascultăm cuvântul Tău și în cântare și în cuvânt să fim plini de bucurie. Adu Tu, Doamne, acea bucurie care vine de la Tine. Doamne, oprește orice gând care ar putea fugi în altă parte și am vrea să fim înspre Tine, să privim înspre Tine și închinarea noastră să fie din toată inima. Doamne, mai mult ca orice, simțim că e momentul să fim dedicați întru totul Ție. Doamne, ai milă de noi și binecuvântează-ți poporul acesta adunat în numele Tău. Doamne, mă rog ca binecuvântările Tale să însoțească și pe cei care sunt plecați în călătorie, pe cei care sunt bolnavi acasă sau în spitale. Doamne, această boală, Doamne, COVID, Doamne, ai milă de toți cei care sunt afectați. Doamne, Te rog, adu vindecare. Doamne, adu speranță, adu nădejde și acolo unde sunt, Te rog să Te atingi de ei. Mă rog și pentru ceilalți care sunt bolnavi, indiferent ce boală, Doamne, atinge-Te de ei. Ajută-i, Doamne, în ziua de astăzi să se gândească la Tine, să se gândească la Cel care este medicul adevărat, la Cel care se poate atinge de ei. Mă rog, Doamne, și pentru cei care au pierdut pe cineva drag. Ai milă de ei și dăruiește-le mângâierea Ta. Adu Tu, Doamne, acel cuvânt al mângâierii în viața lor. Doamne, mă rog și pentru cei care au plecat, sunt departe, pe căi străine, au fost cândva cu noi. Doamne, ai milă și de ei. Doamne, vorbește-le Tu. Doamne, sunt cei dragi ai noștri, cei pe care îi iubim. Doamne, Te rog să Te atingi de ei. Din pricina Domnului Iisus Hristos, din pricina numelui Său. De aceea, Doamne, știm că Tu ai putere și astăzi să schimbi aici, să transformi, să dăruiești viață, să dăruiești binecuvântare, să dăruiești mântuire. Te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos, fă-o cu noi astăzi. Fă să strălucească fața Ta peste adunarea noastră. Și în numele Tău, Doamne, vrem să-i aducem toată gloria și toată slava în veci de veci. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Dragi frați și surori, bine ați venit la casa Domnului. Domnul să vă binecuvinteze. E un cuvânt în Psalmul 40, versetul 16, pe care aș vrea să vi-l citesc o dată și apoi să-l citim a doua oară și dumneavoastră să răspundeți cu cunoscuta expresie, mărit să fie Domnul. Versetul 16 spune așa: să se bucure și să se veselească în tine toți cei ce te caută, cei ce iubesc mântuirea ta să zică fără încetare, mărit să fie Domnul. Să-l mai citim o dată. Să se bucure și să se veselească în tine toți cei ce te caută, cei ce iubesc mântuirea ta să zică fără încetare, mărit să fie Domnul. Amin. În programul acestei zile, la ora 15:30,
E întâlnirea de catecheză, studiul învățăturilor bisericii noastre, bisericii baptiste. Deci 15:30 astăzi. În programul de după masă de la ora 17 nu-l vom avea pe fratele păstor, rugați-vă pentru dânsul, va pleca la Chistag, în județul Bihor, invitat de fratele Cosmin Henteș, băiatul fratelui Henteș din biserica noastră. Va vesti cuvântul Domnului acolo și are nevoie de protecția Domnului pe drum, l-a dus, l-a întors și de însoțirea Domnului în predicarea cuvântului. Vrem să vă invităm duminica viitoare după masă la o sărbătoare a mulțumirii. Duminica viitoare după masă de la ora 17 vrem să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru toate roadele bogate pe care El ni le-a dat anul acesta. Datorită Lui avem totul. Aș vrea să vă aduc aminte că miercuria de la ora 19 avem pe Skype studiul biblic. M-am gândit de multe ori de ce pot frați din Germania și din alte biserici să ceară să se logheze cu noi la acest studiu biblic și frați bărbați din Biserica Maranata nu pot. Eu cred că ar trebui să aduceți pe altar puțin mai mult timp, să vă organizați mai bine și să studiați cuvântul, pentru că El este mijlocul prin care Dumnezeu sfințește viața noastră. Să continuăm să cântăm spre slava Lui. El ne-a iubit, venind în lume, noi
Amin. Și vreau să citim câteva versete din Cuvântul lui Dumnezeu, care găsim în Psalmul 33, începând cu versetul 13. Vă rog să vă ridicați în picioare pentru cinstirea Cuvântului lui Dumnezeu. Versetul 13 din capitolul 33. Domnul privește din înălțimea cerurilor și vede pe toți fiii oamenilor. Din locașul locuințelor, El privește pe toți locuitorii pământului. El le întoarce inima la toți și ia aminte la toate faptele lor. Nu mărimea oștirii scapă pe împărat, nu mărimea puterii izbăvește pe viteaz. Calul nu poate da căzășie biruinței și toate vlaga lui nu dă izbăvirea. Iată, ochiul Domnului privește peste cei ce se tem de El, peste cei ce nădăjduiesc în bunătatea Lui, ca să le scape sufletul de la moarte și să ține cu viață în mijlocul foametei. Sufletul nostru nădăjduiește în Domnul. El este ajutorul și scutul nostru. Da, inima noastră își găsește bucuria în El, căci avem încrederea în numele Lui Cel Sfânt. Doamne, fie îndurarea Ta peste noi, după cum nădăjduim noi de la Tine. Amin. Ocupați, vă rog, locurile. Și vrea ca în această dimineață să ne rugăm prin 3 frați și 3 surori. Și aș vrea să vă chem la rugăciune. Și vreau să vă chem să mijlocim pentru ceea ce se întâmplă în țara noastră și de ce nu pentru vecinii noștri, pentru cei dragi ai noștri. Este locul potrivit, momentul potrivit ca să facem acest lucru. Săptămâna trecută am luat cunoștință la 2 persoane mai apropiate de mine care au murit și am fost cercetat, m-am gândit cât de ușor poți să mori. Și ne uităm cât de mulți mori în țara noastră în zilele acestea și eu cred că suntem chemați să mijlocim pentru aceste lucruri. În citirea mea din Biblie am ajuns la plângerile lui Ieremia și m-am pus și am citit dintr-o dată toată cartea aceasta și vedeam cum descrie profetul nenorocirea în care a ajuns Ierusalimul și parcă vedeam că nu există nicio cale de ieșire. Parcă vedeam că gata cu Ierusalimul, gata cu poporul Israel. Profet amărât, cuvinte amărâte, descurajante și dintr-o dată, după 2 capitole și jumătate, ne trezim că profetul îi schimbă cuvintele și spune: iată ce mai fac, să trag nădejde. Parcă dintr-o dată s-a luminat, parcă dintr-o dată nu mai e aceeași umbră, aceeași nori pe deasupra cerului și vedem pe profetul că și-el schimbă tonul și zice: bunătățile Domnului nu s-au sfârșit și îndurările Lui nu sunt la capăt, ci se înnoiește în fiecare dimineață și bunătatea Ta este așa de mare. Slavă lui Dumnezeu! M-am bucurat să văd că există astfel de cuvinte în Cuvântul lui Dumnezeu și așa de minunat m-am hrănit și am lăudat pe Dumnezeul meu. Și fuge gândul meu la profetul Habacuc, când este înștiințat că va veni dușmanul peste ei și profetul nu mai are liniște. Și zice: m-am dus la locul meu de strajă să văd ce îmi spune Domnul. Oare ce poate să spune, ce ne spune și nouă astăzi? Habacuc lasă aceste lucruri. Cel neprihănit prin credință va trăi. Oare mai putem lua aceste cuvinte pentru noi? Oare mai putem pune încrederea noastră în Dumnezeu nostru?
Versetele pe care am citit spune atât de frumos. Versetul 20 zice așa: sufletul nostru nădăjduiește în Domnul. Amin. El este ajutorul și scutul nostru. Da, inima noastră își găsește bucuria în El, căci avem încredere în numele Lui Cel Sfânt. Amin. Dacă pot să mă rog pentru dumneavoastră și pot să mă rog pentru mine, este aceasta: să nu se stingă niciodată încrederea aceasta în El. Haideți să, cu această încredere, să venim înaintea lui Dumnezeu. Haideți să cerem îndurarea Lui peste țara noastră, peste orașul nostru, peste familiile noastre, peste casele noastre, peste copiii noștri. El poate să se îndure de viețile noastre. Haideți să ne ridicăm pe picioare și cu 3 frați și 3 surori să ne rugăm Domnului. Da. Amin. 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 Slavă-ți! Da. Amin. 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 Da. Da. Tot mai Amin. mult în cuvântul Tău, Doamne, și să te cunoască pe Tine. De aceea, Tată Ceresc, îți mulțumim pentru Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, care a murit în locul meu și în locul tuturor celor ce se încred în El. Da. Doamne, Tată Ceresc, mulțumim că prin jertfa Lui pe lemnul cruce am fost Slavă-ți! spălați, curățiți, mântuiți. Și prin sângele Lui curs pe lemnul cruce, să curgă peste popor român, Amin. peste țara românească, Amin. peste toți ce se încred în Tine. Da. Și prin sângele Lui suntem biruitori în toate lucrurile. Amin. M-am rugat în numele Domnului nostru Iisus Hristos și umple-ne cu puterea Duhului Sfânt și facă-se în continuare numai voia Ta în ființele noastre și în inimile noastre. Amin. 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 Da. Slavă-ți! Da. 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 Amin. Da. Amin. Amin. Da, Doamne, îți mulțumim. Da, Doamne, îți mulțumim. Da. Amin. Amin. Da. Amin.
Amin. Amin. Da. Da. Amin. Da. Amin. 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 Da. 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 Amin. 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 Da. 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 Amin. Amin. Da, Doamne, te rugăm mai mult. Da, din toate. Amin. Da. Amin. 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 Da, Doamne. Da. Amin. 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 Te rugăm. Amin. Da. Amin, te rugăm, Doamne. Amin. Amin. Da, Doamne. Te rugăm. Amin. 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 Da. Amin. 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 Și ajută-mă să mai trăiesc pe acest pământ, să fac voia Ta, Amin. să am o umblare plăcută, Doamne, Amin. să fac bine, să-mi pese de cei de lângă mine. Da, da. Și acum vin, Doamne, să mijlocesc la Tatăl Sfânt și la Duhul Sfânt și la Fiul, să fie cu cei bolnavi, Doamne, cei suferinți, Doamne, cu țara aceasta. Tu ești doctorul suprem. Ajută-ne, Doamne, să ieșim din pandemie. Ia molina pe noi, Doamne. Fii cu noi în orice clipită și ajută-ne să îți mulțumim pentru cel mai mic lucru. Ajută-ne să facem voia Ta, nu a Amin. noastră. Ajută-ne să Te slujim. Da. Să fim, Doamne, în casa Ta cât de des. Ajută-ne, Doamne, să Te mărturisim. Umple-ne de Duhul Sfânt și Duhul ajută-ne să ne dea rodă. Ai milă de familia mea întreagă și ajută-mă să vin însoțită aici. Ajută-mă să nu mor, Doamne, până nu văd copiii îmbrăcați în alb. Te rog în numele Domnului Isus, ai milă de orice suflet care e bolnav, Doamne, ca și spiritual și în trup. Îndură-te de ei, Doamne, și ajută-i, Doamne, să Te mărturisească și să recunoască că și pentru ei ai murit la Golgota. Doamne, fii cu noi, Doamne, pentru că ziua se apropie și trebuie să dăm față cu Tine. Ajută-ne să primim, Doamne, cununa promisă. Iartă-ne pentru tot ce am greșit și fii cu noi și ajută-ne să punem preț pe împărăția Ta, nu după lucruri peitoare,
Te lăudăm și te mărim acum și în veci. Amin. Amin. Da. Amin. Amin. Te rugăm. Amin. Amin. Da, Doamne, te rugăm să ai. Amin. Da, Amin. Te rugăm. Da. Amin. Da, Doamne, te rugăm. Slăvit să fii. Da. Amin. Amin. Da. Da, Doamne. Da. Amin. Slăvit să fii. Da. Binecuvântat. Amin. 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 Slăvit să fii. Da. Slavă. Amin, amin. Amin. Da. Da, Doamne, te rugăm. Da. Te rugăm. Da. Da. Amin. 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 Da. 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 Amin. Te rugăm, Doamne. Amin. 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 Da. Amin. Amin. Da. Da. Amin. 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 Vă rog să ocupați locurile. E o nouă zi, soarele răsare, din nou să-ți curgă cântul meu, prin orice trec și orice ar fi să vină. Aș vrea înapoi să fiu găsit cântând. Cântă-i suflete al meu, suflete, înalță-i numele. Cântă-i mai înfocat, suflete, mă închin numelui preasfânt. Bogat în har și încet la mândrie, ești mare și smerit cu inima, pentru bunătatea-ți toată
acordurile următoarei cântări ne vom închina și cu inima, dar și cu darurile noastre de bunăvoie. Îmi ajuns mie, Doamne, doar harul Tău. Îmi ajuns mie, Doamne, doar harul Tău. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Îmi ajuns mie, Doamne, cuvântul Tău. Îmi ajuns mie, Doamne, cuvântul Tău. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Îmi ajuns mie, Doamne, iubirea Ta. Îmi ajuns mie, Doamne, iubirea Ta. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Îmi plec genunchiul în fața Ta. Îmi plec genunchiul în fața Ta. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Te laud, Doamne, te preamăresc. Ridic iar mâinile spre cer și te slăvesc. Vrednic de lauda ce o pot cânta. Vrednic ești Tu în veci de închinarea mea. Vrednic de tot ce sunt, toată viața mea, ești Tu, Iisus. Iisus e numele cel mai minunat. Iisus e singurul care m-a salvat. Vrednic de tot ce sunt, toată viața mea, ești Tu, Iisus. Ești Tu, Iisus. Sfânt ești, nimeni nu-i ca Tine, totul ți-aparține. Luminează Tu prin mine, vreau să Te cunosc mai bine.
Tu, Iisus, ești Tu, Iisus. Sfânt ești, nimeni nu-i ca Tine, totul ți-aparține, luminează Tu prin mine. Vreau să Te cunosc mai bine, vreau a Ta iubire pentru cei de lângă mine. Voi zidi piatra, iubire e o temelie tare. Voi trăi doar prin credință neclintit în orice vreme. Voi zidi piatra, iubire e o temelie tare. Voi trăi doar prin credință neclintit în orice vreme. Sfânt ești, nimeni nu-i ca Tine, totul ți-aparține, luminează Tu prin mine. Vreau să Te cunosc mai bine, vreau a Ta iubire pentru cei de lângă mine. Voi zidi piatra, iubire e o temelie tare. Voi trăi doar prin credință neclintit în orice vreme. Voi zidi piatra, iubire e o temelie tare. Voi trăi doar prin credință neclintit în orice În momentele următoare, exact cum am cântat, vom face și noi cu toți o declarație împreună. Citim Psalmul 23 cu toți împreună. Aveți Bibliile? Se va afișa. Aș vrea să ne ridicăm. Vom citi psalmul acesta împreună cu toții, iar după ce îl vom citi ca o declarație, aș vrea să avem o rugăciune pentru biserică și am să rog pe fratele Mircea Țărău să ne conducă în această rugăciune pentru Maranata, pentru că aceste cuvinte pe care le citim împreună să fie o realitate pentru toți cei care suntem în locul acesta. Psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte, din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine, toiagul și nuiaua Ta mă mângâie. Tu îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dă peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele
și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. Să ne rugăm. Da, Doamne, venim înaintea Ta ca și biserică și am vrea să declarăm că dorim să fii păstorul nostru. Dorim, Doamne, să ne călăuzești, dorim, Doamne, să ne protejezi, Doamne, și dorim, Doamne, și să ne mustri și să ne îndrepți pe cale dacă ne deviem de la ea, Doamne. Doamne, venim înaintea Ta și Te rugăm, Doamne, să ne binecuvintezi, să ne sfințești. Doamne, Te rugăm să rămâi Domnul și Dumnezeu nostru. Doamne, dorim să ne așezi să ne țin palmele Tale, Doamne, să rămânem sădiți în palmele Tale, Doamne. Te rugăm să Te îngrijești de cei care trec prin suferințe, Doamne, să-i protejezi, să le dai mângâiere, Doamne, și îți mulțumim pentru că Ești Domnul și Dumnezeul nostru, un Dumnezeu care nu lipsește niciodată în nevoi. Amin. Amin. Vă rog să luați locurile. Domnul Iisus Hristos este mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii, slavă Domnului. Suntem la timpul de citire al Bibliei și așa cum fratele păstor m-a îndemnat, citim din Efeseni, capitolul 4, de la versetul 1 la 16. Pagina 1147. De la versetul 1. Vă sfătuiesc, dar eu, cel întemnițat pentru Domnul, să vă purtați într-un chip vrednic de chemarea pe care ați primit-o, cu toată smerenia și blândețea, cu îndelungă răbdare. Îngăduiți-vă unii pe alții în dragoste și căutați să păstrați unirea Duhului prin legătura păcii. Este un singur trup, un singur Duh, după cum și voi ați fost chemați la o singură nădejde a chemării voastre. Este un singur Domn, o singură credință, un singur botez. Este un singur Dumnezeu și Tată al tuturor, care este mai presus de toți, care lucrează prin toți și care este în toți. Dar fiecăruia din noi, harul i-a fost dat după măsura darului lui Hristos. De aceea este zis, s-a suit sus, a luat robia roabă și a dat darul oamenilor. Și acest s-a suit, ce înseamnă decât că înainte se pogorâse în părțile mai de jos ale pământului. Cel ce s-a pogorât este același cu cel ce s-a suit mai presus de toate cerurile, ca să umple toate lucrurile. Și El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști, pe alții păstori și învățători, pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos, până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului lui Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos, ca să nu mai fim copii, plutind încoace și încolo, purtați de orice vânt de învățătură, prin viclenia oamenilor, prin șiretenia lor în mijloacele de amăgire, ci credincioși adevărului, în dragoste,
să creștem în toate privințele, ca să ajungem la Cel ce este capul, Hristos. Din El tot trupul, bine închegat și strâns legat, prin ceea ce dă fiecare încheietură, își primește creșterea potrivit cu lucrarea fiecarei părți în măsura ei și se zidește în dragoste. Amin. Tot ce aveam mai bun pe acest pământ era doar un fum purtat de vânt. Toate le-am pierdut, dar nu-mi pare rău că te-am cunoscut pe tine, Iisus. Să te am pe tine, Iisus. Nimic nu-i mai de preț. Tu ești tot cel mai bun, ești neprihănirea mea și eu te iubesc. Vreau să te cunosc tot mai mult, Iisus, să mă pot numi copil al tău, să primesc în dar tot ce vrei să am, să trăiesc prin har iubirea ta. Să te am pe tine, Iisus. Nimic nu-i mai de preț. Tu ești tot cel mai bun, ești neprihănirea mea și eu te iubesc. Vin acum smerit la crucea ta, suferința grea să-mi amintesc. Vreau să mor și eu prin moartea ta, să devin ca tine, să trăiesc, să te am pe tine, Iisus. Nimic nu-i mai de preț. Tu ești tot cel mai bun, ești neprihănirea mea și eu te iubesc. Să te am pe tine, Iisus. Nimic nu-i mai de preț. Tu ești tot cel mai bun, ești neprihănirea mea și eu te iubesc. Amin. Amin. Să ne ajute Domnul să nu cântăm numai de pe buze lucrurile acestea, ci într-adevăr să-L iubim pe Dumnezeu cu toată inima noastră. Haideți să plecăm capetele în rugăciune și am să rog pe fratele Dănuț Balaciu să
da, să ne conducă în rugăciune înaintea lui Dumnezeu, cu voce tare să ceară binecuvântarea Domnului peste mesajul din această dimineață. Amin, Doamne. Slăvit să fie numele Tău, Tată Ceresc. Fii Tu lăudat, Părinte Ceresc. Amin. Ești bun, Doamne, slăvit să fie numele Tău. Amin. Da. Amin, Doamne. Ai milă. Ai milă, Doamne. Amin, te rugăm, Doamne. Amin. Ai milă. Amin. Amin, te rugăm. Mă rog, Doamne, pentru cuvântul Tău, proclamat în această... Doamne, fii Tu lăudat. Doamne, unge buzele celui care... Amin, te rog în numele Lui Iisus. Adu roade, Doamne. Amin, Doamne. Transformă și astăzi vieți, Doamne. Amin, te rugăm, Doamne. Lăudăm numele Tău, Tată, pentru că în neliniștea zilei, Doamne, Te avem pe Tine. Slăvit să fie numele Tău. Te rugăm să ai grijă de țara aceasta. Da. Te rugăm, Doamne, să ne scapi de COVID-ul acesta. Amin, Doamne, te rugăm. Te rog, îmbărbătează pe cei năcăjiți. Amin. Te rog, vindecă pe cei bolnavi. Amin, Doamne. Și-ți mulțumim că o vei face, pentru că Te rugăm în numele Domnului Iisus. Amin. Amin, amin. Amin, slăvit să fie Domnul. Vă rog să ocupați locurile. Înainte de toate vreau să mulțumesc Domnului pentru Biserica Maranata, mulțumim tuturor celor care v-ați rugat pentru sora Mureșan. Știți că dânsa și-a rupt piciorul, dar era problema, nu se știa dacă trebuie operată sau nu, dar Dumnezeu a ascultat rugăciunile și nu trebuie operată. Rugați-vă însă în continuare ca Dumnezeu să lucreze, refacerea este mai grea. Mulțumim Domnului că a lucrat și în viața Sarei, Sara este bine, la numai 3 anișori a trecut printr-o operație destul de dificilă, dar slăvit să fie Domnul că totul e în regulă. Mulțumim că Domnul a fost și cu fratele Miculiț și mulțumim că avem și vești din astea bune. Slăvit să fie Domnul care lucrează în mijlocul nostru și bineînțeles slăvit să fie numele Lui și atunci când nu lucrează cum ne-ar plăcea nouă. Dar El este suveran și întotdeauna face ceea ce este mai bine. Slăvit să fie Domnul și pentru fratele Mircea, îi împreună cu noi, sora Dorina, au trecut și ei prin boală. Slavă Domnului că Domnul a fost cu ei și i-a ajutat să treacă cu bine. Amin. Amin. Așa cum știți, astăzi ar fi trebuit să intrăm în tratarea subiectului profețiilor, dar am început, l-am studiat și am văzut că cea mai mare parte de material se găsește în 1 Corinteni 14 și atunci mi s-a părut puțin ciudat să mă duc în 14, după aia vin înapoi și termin capitolul 12, după aia mă duc în 13, parcă nu mi-a plăcut. Așa că astăzi vom termina capitolul 12. Dacă Dumnezeu ne ajută și vom fi în viață săptămâna viitoare, capitolul 13 și după aceea intrăm în capitolul 14, unde se vorbește despre vorbirea în limbi și despre darul profețiilor. Astăzi însă, așa cum am spus, vom privi la ultima parte din capitolul 12 și am citit deja în dimineața asta, chiar la începutul programului, de la versetul 12 până la versetul 31, unde Scriptura vorbește despre trupul lui Hristos, despre biserică ca fiind trup, darurile spirituale în contextul acestui trup. Și vreau să încep prin a-l cita pe Gene Getz. Este unul dintre cei mai buni autori creștini care scriu pe tema bisericii. Cărțile lui, deci am citit foarte multe cărți pe care le-a scris el pe tema asta și sunt extraordinar de biblice, tratează foarte bine subiectul și într-una dintre cărțuliile sale, care se găsește și în limba română, se intitulează Să ne zidim unii pe alții și vă recomand, el discută și aspectul darurilor spirituale și ajunge la un moment dat să atingă una dintre frământările prin care am trecut eu în ultima perioadă. Da? În timp ce am studiat subiectul ăsta, am simțit că parcă e ceva ce nu-mi convine mie, ceva ce fac bisericile, ceva ce am făcut și eu, dar care nu știu dacă ar fi trebuit să făcut. El povestește o experiență personală pe care a avut-o în timpul lucrării sale de pastorat și el, e mai lung citatul, dar se merită citit. Și el spune așa:
Timp de mai mulți ani am susținut cu sârguință că toți creștinii trebuie să-și descopere, da? Ei trebuie să-și descopere darurile spirituale cu scopul de a funcționa mai bine în trupul lui Hristos. Dar încetul cu încetul am început să observ niște probleme serioase în viețile celor care adoptau învățăturile pe care le predicam eu și învățăturile altora care au urmat exact calea asta, dar trebuie să-ți descoperi darul. Mulți erau derutați. Unii au încercat din răsputeri și cu disperare să-și găsească darurile, să pună o etichetă pe ceea ce ei credeau că era darul lor spiritual, dat lor la convertire. Dar mulți creștini, inclusiv printre cei maturi, da, vedeai oameni maturi în credință, păreau că nu își pot identifica darurile. Îmi amintesc de un pastor care a devenit foarte nemulțumit, fiindcă cei mai maturi membri ai bisericii pe care el o conducea nu erau în stare să descopere cu certitudine care le erau darurile. O altă categorie iese la iveală când se pune accent pe descoperirea darurilor și aici am avut eu, pentru că am văzut lucrurile astea inclusiv la noi în biserică și inclusiv în viața mea. Cei care se concentrează repede asupra ceea ce cred ei că este darul lor, ei încep să-l folosească drept scuză pentru faptul că nu își împlinesc alte responsabilități biblice. Foarte interesant. Este destul de interesant că faptul ăsta, spune el, l-am văzut întâmplându-se într-un seminar teologic. De exemplu, o persoană ajunge la concluzia că ea are darul de a învăța pe alții și spune el, eu sunt predicator, nu sunt păstor. Și concluzia asta se bazează cu precădere pe faptul că persoana respectivă se simte confortabil în spatele unui pupitru de muzică sau al unui amvon, dar nu se simte comod să lucreze de la om la om. Și atunci el nu merge să vorbească cu oamenii. Da? Pe de altă parte există și tipul de persoană care îi vine foarte greu să studieze, să se pregătească, să-și pregătească predici și să vorbească, dar care se simte confortabil petrecând timp adeseori inutil, fără rost. Da? E bine să petrecem timp unii cu alții și să vedem asta, dar uneori omul ăsta, el e păstor, nu se pregătește, dar petrece timp cu oamenii și uneori stă pe capul lor. Concluzia unei astfel de persoane este, eu am darul păstoririi, dar n-am darul de a învăța pe alții. Apoi, desigur, cu toți am întâlnit oameni care nu le vorbesc altora despre credința lor pentru că, citez, n-au darul evangelizării. Da? Și ne ascundem în spatele astea. Criteriul lor, ei nu se simt confortabil să le vorbească altora despre Hristos. Dar dacă am cunoaște puțină psihologie umană, am realizat care este de fapt problema. Nu este vorba aici despre lipsa unor daruri, ci este vorba despre niște complexe psihologice, un fel de raționament care împiedică pe cineva să devină matur în Hristos. O altă problemă pe care am observat-o eu, zice el, rezultă din accentul care se pune pe descoperirea darurilor, este problema auto-înșelării. Vorbesc cu precădere de persoana care crede că are un dar când de fapt nu-l are. Se întâmplă asta. De exemplu, persoana care are o minte ageră trage concluzia că are darul înțelepciunii și după vreme îți dai seama că de fapt nu-l are. Sau persoana emotivă care cade pradă gândurilor intuitive și subiective sau chiar obsesiilor și ajunge cu ușurință să creadă că are darul profeției. Aceste observații m-au făcut să studiez din nou problema darurilor spirituale în Noul Testament și spre surpriza mea, dar și spre mâhnirea mea, n-am descoperit, fiți vă rog atenți, nici măcar un îndemn ca noi să căutăm în mod personal darurile spirituale, dar am găsit din abundență îndemnuri să devenim maturi în Iisus Hristos. Deci când am citit lucrurile astea, am simțit că iau o gură de aer proaspăt. De ce? Pentru că simțeam că așa stau darurile. Așa stau lucrurile. Adică mă uit în Biblie și nu găsesc că spune, vezi care-i darul tău. Și acum, bineînțeles că probabil că rămâne o întrebare, atunci ce zice Pavel în versetul 13? Uitați-vă, 1 Corinteni 12 cu 31. Nu 13, scuze. Umblați dar după darurile cele mai bune. Vezi, nu zice Pavel aici, descoperiți-vă darurile. Nu! Nu spune asta, spune umblați după darurile cele mai bune. Pe lângă asta, după ce am studiat pasajul și l-am citit și l-am recitit, am realizat că acest îndemn, împreună cu altele din capitolul 14, pe care o să le vedem peste 2 săptămâni cu ajutorul Domnului, nu sunt adresate individului, ci sunt adresate bisericii. Scriptura nu spune la fiecare dintre voi să caute acum care sunt darurile cele mai bune. Aduceți-vă aminte, Dumnezeu dă fiecăruia cum vrea El, nu cum vrem noi.
Nu, ce spune Pavel aici este căutați ca biserică să puneți accentul pe darurile mai bune și o să vedem mai târziu de ce unele daruri sunt mai bune și altele nu sunt chiar așa bune. De fapt este o problemă și o să vedem cu ajutorul Domnului în 1 Corinteni 14. Era o problemă în viața lor și de asta le spune Pavel asta, da? Dar el ce le spune zice, măi, biserica trebuie să iubească cel mai mult ceea ce Dumnezeu iubește cel mai mult. Biserica trebuie să pună accent pe ceea ce Dumnezeu pune accent. Ei puneau accent pe spectaculos. Dumnezeu spune, nu, important este să vă maturizați. Dar nu-i vorba aici ca în mod individual să vezi tu care e darul tău, ci împreună ca biserică noi trebuie să promovăm ceea ce Dumnezeu vrea să promovăm. Dar atunci întrebarea rămâne, nu? Bun, și atunci noi, ce facem noi? Cum vom ști noi când funcționăm cel mai bine? Și vreau să vă aduc aminte. Țineți minte care era problema numărul 1 a celor din Corint? Oamenii ăștia erau incredibil de imaturi. Vă aduceți aminte și imaturitatea asta lor se manifesta într-un egoism din ăla feroce. Și atunci, ți-vă aminte, am studiat acum de 2 ani, tot în 1 Corinteni suntem, poate că era gata dacă nu venea carantina, dar aduceți-vă aminte, se dădeau în judecată unii pe alții. Ziceau, eu sunt lui Pavel, eu sunt lui Apollo, eu sunt mai mare. Cei mai slabi, cei mai tari îi disprețuiau pe cei mai slabi. Țineți minte, nu conta că erau oameni slabi pe acolo, ei mâncau carne jertfită idolilor. Bogații disprețuiau pe cei săraci. Egoismul era eticheta care li se potrivea lor cel mai bine. Și, dragii mei, egoismul este de fapt un semn al imaturității spirituale. Și chiar când vine vorba despre darurile spirituale, gândiți-vă, singura epistolă în care găsești discutându-se despre ele, dar sunt enunțate și în Romani, darurile spirituale și în Efeseni, dar singura epistolă în care ai învățături cu privire la darurile spirituale e 1 Corinteni. De ce? Că ăștia erau imaturi și le foloseau anapoda și spuneau, mă, eu am daruri mai mari, sunt mai mare, da, decât tine. Și atunci Pavel vine și începe să corecteze asta și în contextul ăsta vine și le spune ceea ce am citit noi astăzi și mesajul este clar. Oameni buni, maturizați-vă! Priviți la lucrurile astea prin prisma lui Dumnezeu, da? Și atunci Pavel nu le cere oamenilor de acolo să caute, măi, hai să vezi care-i darul tău, ci le spune, maturizați-vă în gândire, priviți la darurile astea așa cum privește Dumnezeu. Așadar, dragii mei, pentru noi, important este să ne maturizăm din punct de vedere spiritual. Nu să vedem ce dar avem sau ce dar n-avem. Și pe măsură ce ne maturizăm, pe măsură ce începem să vedem ce vrea Dumnezeu de la noi, pe măsură ce începem să slujim biserica, știți ce se va întâmpla? Se vor manifesta în viața noastră darurile pe care Dumnezeu le-a pus în noi. Prea mult încercăm să găsim ce dar am, și eu am încercat asta, când de fapt ce trebuie să faci? Slujește-i pe frații tăi. Fii una cu trupul lui Hristos și vei vedea că în momentul în care începi să-i pui pe alții și să-i consideri ca fiind mai importanți decât tine, pe măsură ce lași pe Hristos să fie Domn în viața ta, o să vezi că se manifestă darurile lui Hristos în viața ta. Poate ne va șoca ce am să spun acum, dar marea noastră problemă, inclusiv la Maranata, e faptul că nu suntem maturi spirituali. Dragii mei, inclusiv unii dintre cei mai implicați dintre noi, chiar cu mine începând, poate. De câte ori vreau să fiu eu, nu ești matur. Ești imatur când asta vrei. Dragii mei, mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să creștem din punct de vedere spiritual. Marea dorință a lui Dumnezeu este maturitatea spirituală. Gândiți-vă numai un pic la ceea ce scrie Dumnezeu atunci când vorbește despre cei care sunt lucrători în biserică. Hai să mergem în 1 Timotei, capitolul 3. 1 Timotei, capitolul 3, versetul 7, începând. Începând cu versetul 1, și terminând cu versetul 7. Este vorba aici despre cel care dorește să fie prezbiter. Adevărat este cuvântul acesta, dacă râvnește cineva să fie prezbiter, dorește un lucru bun. Și fiți vă rog atenți ce se cere de la prezbiter. Dar prezbiterul trebuie să fie fără prihană, bărbatul unei singure neveste, cumpătat, înțelept, vrednic de cinste, primitor de oaspeți, în stare să învețe pe alții, să nu fie nici bețiv, nici bătăuș, nici doritor de câștig mărșav, ci să fie blând, nu câlgevitor, nu iubitor de bani, să-și ghifernisească bine casa și să-și țină copiii în supunere cu toată cuvința.
Căci dacă cineva nu știe să-și cărmuiască bine casa lui, cum va îngriji de biserica lui Dumnezeu? Să nu fie întors la Dumnezeu de curând, ca nu cumva să se îngânfe și să cadă în osânda diavolului. Trebuie să aibă și o bună mărturie din partea celor de afară, pentru ca să nu ajungă de ocară și să cadă în cursa diavolului. Amin. Observați ce se cere de la cel care vrea să fie păstor? Da, i-a amintit acolo că trebuie să fie în stare să învețe, dar unii cred că nici aici nu e vorba despre darul de învățător, ci este vorba despre mărturia lui, adică să aibă un comportament care îi permite să învețe pe alții. Dar în general te uiți la textul ăsta și îți dai seama că accentul nu e pe daruri, inclusiv la păstor, accentul e pe caracter. Dar să fie un om al lui Dumnezeu. Dragii mei, nevoia noastră cea mai mare, și a mea ca și păstor, și a dumneavoastră ca și enoriaș ai bisericii noastre, este nevoia de maturitate spirituală. Amin? Și în momentul în care noi ne vom maturiza, darurile spirituale, dragii mei, se vor manifesta în biserică exact așa cum dorește Dumnezeu. Și probabil că cel mai important adevăr pe care trebuie să-l înțelegem este faptul că singurul loc în care putem crește cu adevărat, singurul loc în care putem să ne maturizăm este Biserica lui Hristos. Amin. Tocmai de aceea vreau în momentele următoare să privim la 3 adevăruri esențiale cu privire la biserică. Și când spun la biserică, mă refer la noi, cu privire la noi, cu privire la adunarea noastră și o să vedem imediat despre ce vorbim. Și primul dintre ele este următorul. Niciun credincios nu poate fi credincios în izolare. N-ai cum. Poți să-ți faci vise, să-ți faci iluzii că poți, dragul meu, dar nu se poate. Am mai atins subiectul ăsta anul trecut, în timpul carantinei, și țin minte că vorbeam atunci și spuneam, când eram numai eu cu biserica goală și transmiteam online, le spuneam să nu vă obișnuiți așa, pentru că asta nu-i părtășie, noi nu putem să creștem cu adevărat decât atunci când suntem împreună unii cu alții. Și acum există anumite situații speciale în care Dumnezeu dă putere celor care sunt singuri. De exemplu, creștinilor care sunt închiși pentru credința lor, Dumnezeu le dă un har special și acolo ei se maturizează, crezi, Dumnezeu lucrează în viața lor. Sunt misionarii care sunt numai ei, dar merg și plantează biserici și ani de zile e posibil ca numai el, omul, să fie acolo credincios. Și Dumnezeu îi dă un har special. Dar în general, normal, tu nu poți fi credincios în izolare. Și asta datorită faptului că, dragii mei, noi nu suntem mântuiți în izolare. Așa a vrut Dumnezeu să facă lucrurile. Când El ne salvează, atunci când ne face copii ai Lui, El ne ia din împărăția întunericului și ne duce în împărăția Fiului dragostei sale, spune Scriptura. Și asta înseamnă că e o mutare atât spirituală cât și fizică. Sau e o realitate spirituală care se transformă în ceva fizic. Fiți vă rog atenți, 1 Corinteni, capitolul 12, versetul 13. Noi toți în adevăr am fost botezați de un singur Duh ca să alcătuim un singur trup. Fie iudei, fie greci, fie robi, fie slobozi, toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Amin. Așadar, fie iudei, fie greci, fie robi, fie slobozi, indiferent de contextul din care vii, indiferent de naționalitatea ta, indiferent de statutul tău social, în momentul în care tu ai crezut în Hristos, în momentul în care ai crezut că ești păcătos și păcatele tale au fost puse asupra lui Hristos, în momentul în care crezi că Iisus Hristos a fost pedepsit pentru păcatele tale, tu ai fost iertat de păcat, dar nu doar atât. Scriptura spune aici că tu ai fost botezat cu Duhul Sfânt. Și aici avem o problemă, nu-i așa? Pentru că în cercurile penticostale și nu numai la carismatici, ci chiar și între unii baptiști, ni se spune că botezul cu Duhul Sfânt este o experiență ulterioară mântuirii. Prima dată ești mântuit și cândva după aia o să fii botezat cu Duhul Sfânt. Spun frații noștri penticostali că la început ai o anumită experiență cu Dumnezeu, dar după ce ai botezul în apă, cândva, peste un timp, după perioade de stăruință probabil, atunci primești botezul cu Duhul Sfânt. E bine, textul care stă în fața noastră ne învață altceva și înainte de a vedea de ce spun asta, dați-mi voie să vă dovedesc că în Matei, capitolul 3, versetul 11, unde Scriptura spune că Domnul Iisus ne va boteza cu Duhul Sfânt, deci în Matei, capitolul 3, versetul 11, este vorba despre exact același lucru care se vorbește în 1 Corinteni, capitolul 12, versetul 13, unde Scriptura spune că suntem botezați de Duhul Sfânt. Și acum, în ambele locuri, în limba greacă se vorbește despre botezul en pneumati, asta e expresia în greacă, da? Așa scrie și în Matei,
Exact la fel, m-am uitat, da? Și acum cineva m-a întrebat, știu greacă, știu să citesc greacă și am dicționare la dispoziție, e foarte ușor să te uiți, da? Deci scrie acolo în Matei en pneumati, în 1 Corinteni 12 scrie en pneumati, exact la fel. În ambele locuri, în limba greacă, se vorbește despre botezul în Duhul Sfânt, că asta de fapt înseamnă en pneumati, în Duhul Sfânt, da? Nu cu Duhul Sfânt. De fapt, nici măcar botezul cu Duhul Sfânt nu e botezul în Duhul Sfânt. Și acum, cuvântul grecesc baptizo, tradus în limba română prin a boteza, înseamnă de fapt a scufunda. Da? Nu știu din ce cauză, cuvântul n-a fost tradus în limba română, n-a fost tradus nici în engleză, e un cuvânt transliterat. Au luat baptizo, sună a boteza, botez. Și au făcut din el un termen tehnic, da? Dar termenul în sine înseamnă a scufunda. Și dacă ar fi să traducem în mod literal cuvântul ăsta în Evanghelia după Matei, de exemplu, textul ar suna așa. Cât despre mine, Matei capitolul 3, versetul 11, eu vă scufund în apă spre pocăință, dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine și eu nu sunt vrednic să-i duc încălțămintea. El vă va scufunda, da? Ăsta e cuvântul, în Duhul Sfânt și în foc. Apoi, în textul din 1 Corinteni 12 ar suna altfel. Noi toți, în adevăr, am fost scufundați într-un singur Duh, într-un singur trup, da? Nu ca să alcătuim, pentru că acolo iarăși en soma, da? Soma înseamnă trup. Într-un singur trup, fie iudei, fie greci, fie robi, fie slobos, toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Dar e vorba despre același lucru, e vorba despre ceea ce noi numim în termeni teologici botezul cu Duhul Sfânt, da? Este de fapt botezul în Duhul Sfânt. Și textul ăsta ne spune că noi toți am primit botezul cu Duhul Sfânt. Acum întrebarea, care toți? Pentru că sunt aici frați penticostali care vor obiecta și vor spune, și observați că le spun frați, da? Cred că greșesc, dar sunt frații noștri. Și ei cred că greșim și probabil că ne consideră frații lor. Deci, sunt frați penticostali care vor obiecta și vor spune că nu ai botezul cu Duhul Sfânt până ce nu ai semnul botezului cu Duhul Sfânt, și anume vorbirea în limbi. Acum, o să vă spun ceva, nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, dar discutăm peste 2 săptămâni dacă Domnul ne ține în viață. Vorbirea în limbi nu este semnul botezului cu Duhul Sfânt. Știu, dar cum scrie? Nu scrie. Vă garantez că nu scrie, dar vorbim peste 2 săptămâni. Să vedeți ce semn îi și pentru cine, o să vorbim data viitoare. Dar oricum, textul care ne stă acum în față, textul ăsta, 1 Corinteni, capitolul 12, ne arată el singur că nu trebuie să ai vorbirea în limbi ca să ai botezul cu Duhul Sfânt. De ce? Versetul 14 spune așa, astfel trupul nu este un singur mădular, ci mai multe. Da, și vorba aici, trupul lui Hristos, biserica este asemănată cu trupul omenesc. Și zice, în corpul omenesc nu e un singur, dar nu totul e ochi. Da? Și zice, dacă piciorul ar zice, fiindcă nu sunt mână, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup. Și dacă urechea ar zice, fiindcă nu sunt ochi, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup. Dacă tot trupul ar fi ochi, da? Dacă am avea numai ochi, unde ar fi auzul? Da? Dacă totul ar fi auz, unde ar fi mirosul? Ce spune Pavel aici? E faptul că nu toți avem aceleași daruri. Ca și în organismul omenesc, da? Unde e nevoie și de ochi, e nevoie și de urechi, e nevoie și de nas, da? E nevoie de toate lucrurile astea, în trup e nevoie să ai toate astea, în trupul lui Hristos este nevoie de mai multe daruri și nu toți le avem pe toate. Da? Și atunci ce vrea să scoată în evidență Pavel este faptul că există diferențe în trupul lui Hristos. Și apoi în versetul 28 la 30 el aplică adevărul ăsta. Și cum îl aplică? Și spune așa, și Dumnezeu a rânduit în biserică, întâi apostoli, al doilea proroci, al treilea învățători, apoi pe cei ce au darul minunilor, apoi pe cei ce au darul tămăduirilor, ajutărărilor, cârmuirilor și vorbirii în felurite limbi. Oare toți sunt apostoli? Toți sunt ochi? Toți sunt urechi? Nu. Oare toți sunt proroci? Nu. Toți sunt învățători? Nu. Toți sunt făcători de minuni? Nu. Toți au darul tămăduirilor? Nu. Toți vorbesc în diferite limbi? Și credeți-mă sau nu, am avut discuții cu frați penticostali, unde exact asta am spus. Toți sunt apostoli? Nu. Toți sunt proroci? Nu. Și când ajungeam la asta, toți vorbesc în limbi. Știți ce spuneau? Da. Nu. Păi ori răspundem nu la toate, ori nu. Toți sunt botezați în Duhul Sfânt? Da. Asta spune versetul 13. Dragii mei, nu toți au darul vorbirii în limbi, dar toți sunt botezați în Duhul Sfânt în momentul în care ești mântuit. Se întâmplă cu tine 2 lucruri. Ești botezat și stați să vedeți că e mai extraordinar textul decât am crezut.
ești botezat cu Duhul Sfânt și ești și adăpat cu Duhul Sfânt. Dar ce înseamnă să te adapi? Cineva dintre oamenii ăștia mai tineri, nu știu dacă știu, dacă și ăștia tineri, da? Unde ducem noi vacile seara? La adăpat, da? Asta nu înseamnă că noi suntem vaci, da? E doar o expresie mai rustică, mai veche, da? Și înseamnă abia. Și spune, noi toți suntem botezați cu Duhul Sfânt și toți bem din Duhul Sfânt. Și acum, ce înseamnă asta? Și haideți să vedem pentru început ce înseamnă să fii adăpat cu Duhul Sfânt, ce înseamnă să bei din Duhul Sfânt. Haideți să mergem în Ioan, capitolul 7, la versetul 37 și să vedeți că acolo se vorbește exact despre asta. Ioan, capitolul 7, începând cu versetul 37. Bine ar fi să le notați asta, că o să vă întâlniți cu unii și cu... Uite, bravo! Ioan, capitolul 7, versetul 37. În ziua de pe urmă, care era cea mai mare a praznicului, Iisus a stat în picioare și a strigat: dacă însetează cineva, să vină la mine și să bea. Da? Exact, de băut e vorba. Cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Și fiți, vă rog, atenți la versetul 39. Spunea cuvintele acestea despre Duhul pe care aveau să-l primească cei ce vor crede în el, căci Duhul Sfânt încă nu fusese dat, fiindcă Iisus nu fusese proslăvit. Deci spunea lucrurile astea despre Duhul pe care aveau să-l primească cei care aveau să creadă în Hristos. Care lucruri? Dacă însetează cineva, să vină la mine și să bea. Da? Și, dragii mei, adevărul e că fiecare dintre noi suntem însetați la un moment dat sau altul din punct de vedere spiritual. Câți dintre noi nu ajungem la momentul ăla în viață în care parcă totul e fără rost, ai făcut, ai și stai și te zici, bă, dar asta e tot la viață, stai, te chinui, trăiești 80 de ani și te-ai dus. Și ești însetat, vrei ceva mai mult. Da? Simți că e goliciune în sufletul tău și atunci ce faci? Mergi la Iisus să bei. Ce să bei? Duhul Sfânt. Da? Adică atunci când îți predai viața lui Iisus Hristos, când vii cu poverile tale la El, când vii cu greutățile tale, când vii cu păcatele tale, cu durerile tale, da? Când te pocăiești înaintea lui Dumnezeu, când spui, Doamne, vii în viața mea, tu ești adăpat cu Duhul Sfânt, ești mântuit și primești Duhul Sfânt. Duhul Sfânt vine în viața ta. Ce înseamnă să fii adăpat cu Duhul Sfânt? Înseamnă că Duhul Sfânt este în tine, slăvit să fie Domnul. Dar nu doar atât. Tu ești botezat în Duhul Sfânt. Nu doar că Duhul este în tine, dar și tu ești în Duhul Sfânt. Fantastic. Ești așezat în trupul lui Hristos. Din punct de vedere spiritual, atunci când ne naștem în lumea asta, spune Scriptura că noi ne naștem, mai să vedem cine știe teologie, ne naștem în păcat, amin. Dar mai e ceva. Și în nelegiuire. Cum? În Adam. Noi ne naștem în Adam. În Adam suntem morți. Și uitați-vă, 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 22. După cum toți mor în Adam, adică ne naștem în Adam, în trupul lui Adam, tot așa toți vor învia în Hristos. În Adam suntem morți, în Hristos suntem vii din punct de vedere spiritual. Deci când credem în Iisus Hristos, când primim Duhul Sfânt, noi suntem mutați din Adam în Hristos, adică din lume în biserică. Slăvit să fie Domnul pentru asta. Și din momentul acela tu devii parte a trupului lui Hristos și supraviețuirea ta spirituală, creșterea ta spirituală depinde de credincioșia cu care tu te alipești acestui trup al lui Hristos, dragul meu. Tu nu poți fi creștin în izolare, tu ești parte dintr-un trup. Dacă îmi tai mâna să mă păzească Dumnezeu și o pun în frigider, dacă, eu știu, într-o ladă frigorifică și dacă aș fi în America, nu în România, e posibil să mai mi-o salveze, dar dacă o țin o lună acolo, poți trăi o vreme în izolare, dar când te separi de trupul lui Hristos, după o vreme intervine moartea spirituală. Dragii mei, am citit într-un articol din Reader's Digest un lucru extraordinar. Autorul explică faptul că atunci când rădăcinile unui copac se ating între ele, fii atent, din ele se eliberează o substanță care reduce competiția dintre ele. Fenomenal. De fapt, substanța asta ajută rădăcinile unor copaci să fuzioneze cu rădăcinile altor copaci. Inclusiv copaci care nu sunt din același soi. Da? Și e posibil să ai o pădure întreagă care e conectată împreună. Deci nu mi-a venit să cred când am citit. Un copac are acces la apă,
altul are acces la substanțe nutritive, altul la lumina soarelui și fiecare dintre ei împarte cu ceilalți. Dar fii atent, întocmai ca și copacii dintr-o pădure, credincioșii au nevoie de ajutorul celorlalți în creșterea lor spirituală și în prosperitatea lor spirituală. Dacă vei să stai pe cale, tu trebuie să rămâi în biserică. Dragii mei, tocmai de aia Biblia e plină de îndemnuri pe care ne le dă cu privire la ceea ce trebuie să facem unii pentru alții. Iubiți-vă unii pe alții, spune Scriptura. Ridicați-vă unii pe alții, încurajați-vă unii pe alții, slujiți-vă unii pe alții, purtați-vă sarcinile unii altora. Dragii mei, noi avem nevoie unii de alții. Nu poți fi creștin cu adevărat în izolare. Am cunoscut oameni care au spus că ei n-au nevoie de biserică. Și spuneau, eu mă stau acasă, mă mai uit pe internet, totul e bine. Unii spuneau că au grupul lor de părtășie și cunosc cazuri, deci nu că am auzit, știu cazuri care nu-s mai nicăieri. Și nu că nu-s mai nicăieri în biserică, nu mai cred în Hristos, nu mai cred nimic, nu mai cred Scriptura. Dragul meu, biserica e creată de Dumnezeu în așa fel încât să trăiască în interdependență. Tu poți să fii sănătos din punct de vedere spiritual atâta vreme cât rămâi în biserică. De aia spunem atâta, e nevoie să stai lângă biserică. De aia nu vrem să încurajăm oameni, sunt oameni care spun, vrem să fim membri la Maranata, dar nu vrem să venim. Să fii sănătos, te iubim, dar nu așa. Pentru că te iubim îți atragem atenția și dacă nu vrei să vii, să știi că te excludem. Pentru că te iubim, trebuie să înțelegi că tu trebuie să stai în biserică dacă vrei să fii sănătos din punct de vedere spiritual. Și am fost foarte încântat de frații din comitet săptămâna asta care trecută. Am avut un caz la comitet, a venit cineva și mă așteptam să măture frații cu el pe jos și au fost mai pocăiți decât mine. M-am pocăit eu uitându-mă la el. Să vedeți cum spuneau, să rugau, măi, pocăiește-te! Nu vrem să pierd, noi trebuie să te dăm afară, dar n-am vrea. Hai, nu vrei tu să te întorci la Dumnezeu? Am fost impresionat. Dragul meu, și asta face biserica pentru tine, te îndeamnă, te cheamă, îți spune, vezi că ești bolnav, du-te la doctor. Nu poți să fii creștin în izolare. Ai nevoie de trupul lui Hristos. În al doilea rând, și asta e un lucru extraordinar. Fiecare credincios este valoros în Biserica lui Hristos. Fiecare credincios este valoros în Biserica lui Hristos. Fiți, vă rog, atenți, 1 Corinteni, capitolul 12, versetul 14. Astfel, trupul nu este un singur organ, ci mai multe. Dacă piciorul ar zice, fiindcă nu sunt mână, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup, și dacă urechea ar zice, fiindcă nu sunt ochi, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup, dacă tot trupul ar fi ochi, unde ar fi auzul? Dacă totul ar fi auz, unde ar fi mirosul? Gândiți-vă ce hidos ar fi un om care avea ochi peste tot. Fără urechi, fără nas și fără gură. Cum poți să trăiești așa? Și Warren Wiersbe pune punctul pe ei când subliniază foarte frumos adevărul ăsta și el spune, cred că am pus și pe slide-uri, da. Ăla e finalul. Niciun membru n-ar trebui să se compare cu alți membri din trupul lui Hristos, pentru că fiecare este diferit și fiecare este important. Presupun, zice el, că aș putea învăța să merg în mâini, dar prefer să merg pe picioare. Și bineînțeles că nu-mi place să folosesc picioarele la scris. Urechea mea nu poate vedea și ochiul nu poate auzi, dar fiecare are rolul său în organism. Și apropo, ai încercat vreodată să miroși cu urechile? Există astăzi tendința de a eleva darurile senzaționale. Unii credincioși se simt foarte vinovați că ei n-au daruri care să-i pună și pe ei în lumina reflectoarelor. Acesta este genul de atitudine pe care Pavel a contracarat și în acest paragraf. Diversitatea nu sugerează inferioritate. Oare am putea crede că Dumnezeul nostru suveran a greșit atunci când a distribuit darurile în biserică? Are dreptate Wiersbe. Și asta nu pentru că e mai înțelept decât alții, dar ci pentru că pur și simplu se uită la ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și uitați-vă, versetele 20 și 21. Fapt este că sunt mai multe mădulare, dar un singur trup. Ochiul nu poate zice mâinii, n-am trebuință de tine. Și nici capul nu poate zice picioarelor, n-am trebuință de voi. Amin. În luna martie din 1981, cei care sunteți mai în vârstă un pic probabil că vă amintiți, președintele de atunci al Statelor Unite, Ronald Reagan, a fost împușcat și a ajuns la spital. Mă gândeam în timp ce scriam asta, băi, eu trăiam atunci, eu sunt din secolul trecut deja. Interesant. A ajuns la spital, deci a scăpat și a trebuit să rămână câteva săptămâni de zile în spital.
Cu toate astea, cu toate că era președintele Statelor Unite ale Americii, dar spitalizarea n-a avut nu știu ce impact asupra economiei din America, da, guvernul a mers înainte, s-au descurcat. Dar în aceeași perioadă, gunoierii din Filadelfia au intrat în grevă. Și spuneau ziarele că întreg oraș a fost în debandadă, dar erau gunoaie peste tot, mizerie, mirosuri din alea de nu le mai puteai suporta. Și pe lângă asta era un factor mare de risc pentru îmbolnăvirea, pentru sănătatea locuitorilor. Și atunci spunea autorul ăsta care scrie, zice, și atunci te întreb, cine e mai important, președintele sau gunoierul? Dragul meu, tu ai nevoie de biserică, dar și biserica are nevoie de tine. În înțelepciunea lui Dumnezeu așa a creat lucrurile. Și spun cu toată sinceritatea, Biserica Maranata are nevoie de fiecare membru. Toți suntem importanți în planul lui Dumnezeu. Dar indiferent de cât de nesemnificativ ți se pare ție că ești, tu ești important în biserică. Și de fapt asta e problema, asta nu înțelegem. Nu înțelegem, de exemplu, cât de important, și v-am mai spus asta cu gardul, pentru mine a rămas atunci, cred că am fost traumatizat, că din 600 de membri, numai vreo 10 am fost la vopsit gardul. Dar nu era vorba numai de vopsit gardul, era vorba că puteam să fim împreună, să discutăm, să mai stăm împreună. Dragii mei, de câte ori ieșim undeva la iarbă verde, nu suntem niciodată 100 măcar. Nu suntem. La mormântări, și vorbeam alte dăți și spuneam, atunci când venim toți la mormântare și cântăm împreună, e extraordinar, da? Pentru că putem să fim o mărturie pentru ceilalți. Dar nu numai asta, fiți vă rog atenți la versetul 26, și dacă suferă un mădular, toate mădularele suferă împreună cu el. Dacă este prețuit un mădular, toate mădularele se bucură împreună cu el. Și atunci întrebarea, păi cum? Înseamnă că noi nu suferim dacă nici măcar la un priveg nu mergem și într-un fel nici nu-i de condamnat. Nu mergi că nu-l cunoști pe fratele sau pe sora. Dar aici e problema. Păi de ce nu-l cunoști? Păi de ce nu ne cunoaștem, dragii mei? Cum e posibil așa ceva? Dar cum suntem noi partea trupului dacă nu ne cunoaștem unii pe alții? Dragul meu, Biserica Maranata are nevoie de tine. Cine știe ce daruri ai, nici tu nu știi, nici biserica nu știe, că tu nu vii, nu crești, nu? Dragul meu, du-te și cântă la corul bărbătesc. Nu cunoști pe nimeni, du-te și cântă la corul bărbătesc, acolo, uite, păi pușca două dintr-o lovitură. L-auzi pe Domnul și cunoști oameni. Du-te și cântă la corul mixt. Cristi Cioban face cu familiile tinere, da? Ești familie tânără, nu cunoști pe nimeni. Măi, du-te, trage-l, Cristi, când vă întâlniți? La tineret, ne întâlnim vinerea, vino acolo. Sunt frați bolnavi, surori bolnave, mergi, vorbește cu Dani Popa, cu fratele Petricu. Hai să ne cunoaștem unii pe alții, dragii mei. Noi avem nevoie unii de alții. Și mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să înțelegem asta. Niciun credincios nu poate fi credincios în izolare. Fiecare credincios este valoros în trupul lui Hristos și în al treilea rând, fiecare credincios trebuie să fie recunoscător lui Hristos pentru ceea ce a făcut în viața lui. Fiți vă rog atenți ce frumos spune 1 Corinteni, capitolul 12, versetul 18. Acum, dar, Dumnezeu a pus mădulare în trup, pe fiecare așa cum a voit El. Dragul meu, Dumnezeu te-a făcut exact așa cum ești. Ceea ce ai tu, darurile tale, talentele tale, Dumnezeu ți le-a dat, slăvit să fie numele Lui. Dumnezeu a hotărât ca tu să ai aceste daruri și nu altele. Și pentru asta trebuie să-i fii recunoscător lui Dumnezeu. Asta înseamnă că n-ai voie să-i disprețuiești pe cei care nu sunt așa de dăruiți ca tine și nici nu trebuie să fii invidios pe cei care sunt mai dăruiți, au mai mult decât crezi tu că ai. Dragii mei, eu sunt păstorul Bisericii Maranata că așa a vrut Dumnezeu, pentru o perioadă. Dar nu sunt cu nimic mai grozav decât alții. Cei din comitet știu asta, da? Și mai ales știe soția mea. Dar Dumnezeu așa a vrut, El a pus în mine anumite lucruri, biserica a văzut asta, slăvit să fie Domnul. Cei din comitet sunt acolo pentru că Domnul acolo i-a vrut. Biserica a văzut ceva ce Domnul a pus în ei, a ales și sunt acolo. Fratele Alex Pop e aici că Dumnezeu a pus ceva în el. Slavă Domnului, să-i ajute să nu se îngânfe. Cei care cântă, Domnul a pus, slavă Domnului. Fratele Brâncovan e aici, iarăși, care rezultat la rugăciune. Domnul a pus ceva în el. Sunt unii care, Domnul să fie lăudat pentru ceea ce a pus în fiecare dintre noi. Sunt lucruri pe care n-aș putea să le fac ce face fratele Mircea Țărău, cu 10.000 de afaceri și întoarce și duce acolo și da. Sau să fiu așa de calm, țineți minte, v-am spus cum e fratele Mircea Foșlea, sau așa de bun la inimă cum e fratele Petrică, sau să mă rog că se roagă fratele
pe Tibiro. Fiecare avem darurile lui, dar slavă Domnului, în diversitate suntem tari. Pentru că fiecare aduce ceea ce Dumnezeu a pus în viața lui, în recunoștință și slujim biserica și Dumnezeu să ne ajute la asta. Amin. Dragii mei, părinților li s-a încredințat slujba de părinți și ei trebuie să-și crească copiii în credincioșie. Soțule, tu trebuie să-ți conduci familia. Familia nu e a ta, ci a lui Dumnezeu și tu trebuie să o administrezi ca și pe o proprietate a lui Dumnezeu. Soția trebuie să fie credincioasă în slujba ei de soție. Acolo unde tu lucrezi, da, e câmpul de misiune pe care ți l-a dat Dumnezeu. Vedeți, sunt lucruri pe care Dumnezeu le-a pus în viața fiecăruia dintre noi. Știți de ce nu le vedem? Pentru că suntem imaturi din punct de vedere spiritual. Pentru că în continuu ne gândim ce aș putea primi eu, ce să mi se facă mie, cum să fiu eu în față, cum să... Da? Dar în momentul în care începem să ne gândim cum aș putea sluji, să vedeți cum Dumnezeu ne arată și ne deschide uși. Am citit o povestioară despre un om simplu și când zic simplu, era mai slab de minte, care în fiecare zi se ruga ca Dumnezeu să-i dea un dar ca să împărtășească și el cu familia bisericii. Și după ce se ruga așa, ieșea afară și aștepta lângă cutia poștală să vină darul. Fiind foarte prietenos de felul lui, și-a făcut un obicei din a spune cuvinte de încurajare postașului. Andy, așa se numea poștașul, era în branșă de multe zile și cam mai toți oamenii, de mulți ani de zile, și cam mai toți oamenii a trecut și el prin necazuri. De fapt, necazurile se țineau scai de el și asta se vedea de multe ori pe fața lui. Și într-o zi, ca în atâtea alte zile, în timp ce își făcea meseria, l-a văzut pe omul ăsta simplu, mai slab de minte, așteptând lângă cutia lui poștală, așa cum făcea el de obicei. Și lui Andy îi plăcea tare mult de omul ăsta, pentru că de fiecare dată când îl întâlnea, după ce vorbeau, se simțea mai bine. Ca de obicei, omul nostru l-a lăutat zâmbind și a întrebat: n-ai niciun pachet pentru mine? Azi m-am rugat de 2 ori cu mai multă râvnă să-mi trimită Domnul un dar ca să am și eu ce să împărtășesc cu familia bisericii. Andy a căutat cu sârguință în geanta lui, dar n-a găsit nimic și zice: îmi pare rău, prietene, dar n-am nimic pentru tine azi. Cătrănit, omul ăsta simplu, mai slab de minte, luată către casă cu pași grei și amărâți. Niciodată nu să am și eu ce să dau familiei bisericii, a plâns el cu multă tristețe. Dintr-o dată Andy a fost răfulgerat de un gând și s-a răpeșit să-l îmbrățișeze și a zis: prietene, Dumnezeu ți-a trimis un dar, l-am văzut cu ochii mei. Confuz, omul a întrebat nedumerit: l-ai văzut? Adică unde-i? Păi de când tot ceri tu Domnului să-ți dea un dar, darul era deja cu tine. Au fost zile în care eram la pământ, dar tu întotdeauna ai fost aici ca să mă încurajezi, m-ai îndemnat să continui, să nu mă las. Dumnezeu ți-a dat un dar extraordinar, tu ai darul încurajării pentru a-l împărtăși cu familia bisericii. Darul tău mi-a îmbogățit mie viața. Omul ăsta simplu i-a mulțumit lui Andy și apoi s-a întors în casă și a spus: Doamne, eu am greșit. De acum înainte am să folosesc tot ce mi-ai dat să slujesc pe alții. Vocea ca să-i încurajez, mâinile să-i ajut și picioarele să mă duc să am părtășie cu ei. Și, Doamne, am încredere că vei înmulți tot mai mult darurile pe care le am ca să-i pot ajuta pe oamenii tăi. Dragii mei, omul ăsta simplu, mai slab de minte, a prins ideea. A găsit secretul. Aduceți-vă aminte ce am spus de atâtea ori când am discutat de darurile astea spirituale. Dumnezeu ni le dă ca să-i putem sluji pe ceilalți. Și când începem să slujim, când ne punem inima să trăim pentru cei pe care Dumnezeu i-a așezat în jurul nostru, mai ales pe cei din biserica Lui, darurile pe care le-am primit vor începe să se manifeste. Și, dragii mei, exact așa se încheie pasajul. Nu știu dacă ați citit vreodată, noi citim 1 Corinteni 13, dar citim așa rupt din context. Fiți atenți cum se termină 1 Corinteni 12, versetul 31. Umblați dar după darurile cele mai bune. Și hai să vă arăt de fapt, spune el, care e cea mai bună cale să aflați asta. Da? Căutați în biserică darurile cele mai bune. Dar hai să vă spun cum e cea mai bună cale de a le găsi. Și începe să spună: chiar dacă aș vorbi în limbi omenești și îngerești și n-aș avea dragoste, sunt o aramă sunătoare sau un chimval zângănitor. Și chiar dacă aș avea darul prorociei și aș cunoaște toate tainele și toată știința, chiar dacă aș avea toată credința așa încât să muci munții și n-aș avea dragoste, nu sunt nimic. Și chiar dacă mi-aș împărăți toată averea pentru hrana săracilor, chiar dacă mi-aș da trupul să fie ars și n-aș avea dragoste, nu-mi folosește la nimic. Dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate. Dragostea nu pismuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr.
acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul, dragostea nu va pieri niciodată. Prorociile se vor sfârși, limbile vor înceta, cunoștința va avea sfârșit, căci cunoaștem în parte și prorocim în parte, dar când va veni ce este desăvârșit, acest în parte se va sfârși. Când eram copil, vorbeam ca un copil, simțeam ca un copil, gândeam ca un copil. Când m-am făcut om mare, am lepădat ce era copilăresc. Acum vedem ca într-o oglindă, în chip întunecos, dar atunci vom vedea față în față. Acum cunosc în parte, dar atunci voi cunoaște de plin, așa cum am fost și eu cunoscut pe deplin. Acum, dar, rămân acestea trei: credința, nădejdea și dragostea. Dar cea mai mare dintre ele este dragostea. Despre asta însă, cu ajutorul lui Dumnezeu, o să vorbim data viitoare. Până atunci, fiți binecuvântați. Căutați darurile cele mai mari. Să căutăm împreună ca biserică cele mai mari daruri. Dar calea cea mai bună este dragostea. Și Dumnezeu să ne ajute la astea. Amin. Vă invit să vă ridicați și haideți să încheiem cu rugăciunea fratelui Mircea Foșlea, care va și elibera biserica. Tatăl nostru Ceresc, ne închinăm înaintea Ta, slăvit să fie numele Tău. Doamne, îți mulțumim pentru Domnul Iisus și îți mulțumim pentru Duhul Tău Sfânt, care ne-a botezat, ne-a pus într-un trup spiritual, trupul al Domnului Iisus Hristos, în care suntem mădulare și prin slujirea noastră facem ca trupul acesta să crească, să fie binecuvântat. Mulțumim pentru cuvântul din dimineața asta. Te rugăm în viețile noastre să-l faci roditor și fiecare dintre noi, știindu-ne darul, să slujim cu el. Te rugăm, Doamne, în dimineața asta, pentru cei nemântuiți care sunt aici, să-i cercetezi Tu, Doamne, și să aduci mântuire în viețile lor. Mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos că ne asculți. Amin. Cu harul și pacea Domnului, biserica este liberă.